Bună lume, am revenit cu episodul 5 din League of Legends. Sunt împreună cu Alex, care este Fiora Gardă Regală. Salut! Împreună cu Niță, Alex Tuțu Supremu. Morgana este lupul Master Bossy T. Și un necunoscut pe care îl cheamă Bilab Cos, așa mă rog. Care nu arată de chei. Da, oricum. Prin acest episod aș vrea să vă anunț că nu știu dacă o să mai continuăm seria cu Minecraft. Din cauza că Niță și Lupul nu prea filmează. Nu prea pare așa. Prin acest episod vreau să vă anunț că Lupul, după ce va termina Octodad, ar putea să se apuce de o serie de Devil May Cry 3. Lupul ții nici demo nu-ți merge. Nu mai vine ție Wolfenstein. 1. Bun. Și ne luptăm împotriva lui Olaf, Talon, Karma, Caitlyn și Warwick, vânătorul din tundră. Cred că mi-o cumpăr pe Warwick până Bă, Warwick ăla e polonez. Ba, nu lupul. Ba, Oh, da. Este... Alex, ai jucat primul Devil May Cry. Wolfenstein, nu. Eu da, când eram mic. Și cum e? Grafică de ăsta... Budă. Da. Altă. Pe lângă ce e acum la Wolfenstein, da. Bă, ăla are vreo 40 și ceva de giga. Merge. Și ce? Da. Merge. Bun, am vrea să vă consumat anunțăm. de imagine. Am vrea să vă anunțăm când o să reușim să crecuim Assassin's Creed Anti, vom face o serie toți 4. Da, mi se pare că la Revelation... ba nu merge. Ce? Mi se părea mie la Revelation sau nu mai știu, la Brotherhood. Să meargă cop? Nu, știam că era multiplayer. Neță, orice Assassin's Creed e multiplayer, dar acolo doar te elimini vă eliminați între voi. Dintre Alex și Gabi, care zici să fac cu acei cu noi? Ce anume? Dintre Alex și Gabi. Ce să fac? Bă, pe care îl ține păcău. Da, asta e chestia, dar când o să apară? Asta e întrebarea, când o O să să-i apară? meargă lui Gabi. Pe 18 octombrie, când m-am de Stai, lupu, o să joace pe care îl ține păcău. Deci da, o să joci. S-ar putea să nu joacă lupu. O să încerc să văd dacă merge. Lupu, dacă lui Alex îi merge mai bine, s-ar putea să ieși tu. Ba nu. Atunci nu știu. Lăsați voi că oricum, până vine mie laptopul. Dar când îți vine laptopul normal? Ăla bun. În iarnă. După ani și ani. O să vină laptopul? Bun, oricum, noi Lupul își spune suportul, Bengos. da? Au dat de headshot de la Alex 7 kill-uri. Am încercat odată să filmăm. Am încercat de vreo 3 ori să filmăm. Alex a ofticat odată că a încercat de kill-uri și era în suport tot Morgana. Lupul a fi dat într-un meciniță, tot la fel în alt meci, deci... Azi că am înțeles cum asta treaba. Băieți, mai bine te lași Shaco ca Warwick din ăla și... Și ce lupu, eu n-am așa pe contul ăsta. Ai, pe codul celălalt, ce ori Și ce are Ăla am împrumutat lupu. Ce nu mai joc cu șaco? Lupul, ce are Shaco, e așa OP? Nu, e faza aia, te duci repede la red buff, pui turetuțile alea. Și dai Faci ușor first blood-ul. Și ce mare chestie, trebuie știi și să joci puțin. În meci trecut eu am făcut first blood cu Shaco. Și n-am fost ăsta, n-am fost aici, am fost la câini pe aici. La câini ai fost? Da, și acolo. Aici o să vedem cine e Warwick cu mai bun. Ok. Bine, el arată mai bine. dai polonez el. Da. Oricum, vă anunț că meciul următor s-ar putea joc cu un campion care o să am skin, pentru că astăzi îmi iau... Peșe card. Da. El era să zic hard. Hai, veniți, mă ajutați, Niță. Hala, bebe. De obicei, Niță, când îi cer ajutor, face ceva genul, stă lângă mine, apar monștri, gata, te descurci de aici, pleacă și nici nu-l atinge. Acum timpul pentru dans. Ciucea, ciucea. Să dansează. Hai, Niță. Niță cântă manele și din aia.
De asta îi place lui așa mult Yasuo. Cântă manele. Iuli Parchisa. Deci ați văzut la vestul sălbatic. La vestul sălbatic când la muzicuță. Știu, am văzut. Alex, dansează, Nu știu la ca Yasuo, la Cyber Yasuo. Râdeți, mă, cu toți. Cyber La Cyber are cum o să cânt. Niță mai Lupu, uite cum dai tu din picior. Niță mai ține că spamai tu cât lădoiu. Oie. Nițu, n-ai voi obscenități la cameră? Încă un pic. Haide. Deci un pic. Gata, puteți plecați. Atât de repede. Păi că... Bă, tu mă lași pe mine să-mi fac vârtejul. Prea Niță zice de scăretul. Nu, vreau să dau un monstru de la mic să fac vârtej. Niță, dacă Stai pe tala așa de surprindere. dacă nimereai și oferă. Asta e, Iuli. Boi, cu talon pe mid o să mă Karma bot. Talon mid. Ai, să e. Mi-a dat eu, deja mi-a dat slow. Știi în ce să-și bagi, normal, așa faci, întâi W. Nu știu, W-ul. Am uitat. Că am picat cu Karma și cu Am cheie. uitat de talon. Dar talonul nu-i bot aici cu mine. Nu stres. Și talonul bot lupu, ești nebun. Da, mă, Mini bot, bă, al nostru. bă, dar nu mai țipa așa tare. Lupu, parcă ai strigat-o pe măta. Iuli, dar parcă nu mai înjuram. Asta nu e înjurătoră. Alex, te Nu descurci? vreau să mă enervează talon. Ha, băiatul, mai înțelepți puțin? Mai înțelepți puțin în tură de băiatul. Nu cred că o să înțeleagă prea multe la filmare, pentru că Neță și Lupu de obicei așa fac. Țipă ca disperații. Niță, nu mai cânta. L-am făcut first blood. Și nu-mi pasă. Ești enervant. Dar cred că ți-au spus părinții asta la naștere. Eu am descoperit ceva la Yasuo. Da, eu, și știi ce am vârtej? Nu dau vârtej la toată lumea. Da. Toată lumea știe. Vine ăla! Help aici! Și ce faci pe ăla? Ui, eu să mă fac grea. Nu m-am văzut. Niță. Dar ce ungă să mă... Uite mă ce le... Alex, ai zis că... Băi, ce ajutor! Da. Când am plecat de pe lane? Lupu, du-și ajută! El s-a dus în Lupu, bază. dați cușca! Bă, nu puteai să... I-am dat! Sunteți nabă, talon să uite la mine. Ce-am ascut? Lupu, talon la mine. Hai, kill, yes! Da, am murit și eu. Mersi pentru ajutor, Lupu. Stai, zic, Lupu, talon să uite la mine, din ce o fugeam. Da, v-am spus, Lupu e foarte bun. Da, i-am dat Și ascut. Lupu se uite la mine, din ce o fugeam. Niță, eu ți-am dat ascut. Trebuia Hai, da, întâi să ascult. dai Dă-ți cuș. pușca. Lol. Dă-i pușca și scăpam, dar tu... Nu, Lupu, bă. te iertăm. Eu nu. Deci ce urăție. Uite. Te iert. Are level 3 ăla, bebea. Eu am level 4. Lupu, pentru că tu dădeai la minion în timp ce noi ne băteam. Bă, Niță, pun și Alex în level mai mare ca tine. Dar nu contează. Dar oricum Alex e solo. Da, Lupu, și eu am murit în acel timp. Pentru că... Bă, Iuli, vezi, tu trebuie să-mi dau recall că nu mai am mana. Deci, Ce zici mie? N-ai familie? Cred că n-ai. mi-am faci game-uri, mă, și de aia ca să Ce zic. să fac game-uri, Lupu? Întreb level 6 ca să fac un game bun. Sau măcar să am un Victor în echipă. Am făcut cu Gabi niște meciuri și am făcut noi o combinație pe bot. El le dă pușca la inamici, iar eu vin și lovesc cu Q și cu W. Nu știu, Lupu. De ce mă urăție? Ia uite cine vine. Vă rugați să mă. Warwick e jungle. Și puteam să-l omor pe ăla. Puteai. Puteai.
Da, Tu putai să mă lovești. da, și întreb. Ha! Oh, mă enervează ăla cu W-ul. No. Vine și Warwick. Nu mă enervează Caitlyn. A, ăla-i... Bă, ăla-i Warwick normal, doar că e pe alb. Și mai polonez. Neță, vin să o mai ajuți. Vin pe aici. De ce vine tu acolo? Ah, Neță... Așa, dă-i. Ia așa. Ia băiatul, unde ești? Hai să ne mai batem un pic. Vezi, veni și talon. Hai. Oho, așa se spune un scut calul. Iulie, hai că te protejezi și îți dai recal. Nu-mi dau recall. Mă rog, dar cred că ăștia o să vină după tine. Am frică. Sau Talon o să vină după tine. Hai, Talon, să ne batem acum. Hai, Talon, să ne batem. Neță, du-te la red. De ce? Warwick. Hai, ce e? Domnul, ce-am greșit. Hai. Hai că ți-l dau, trebuie Să mi-l dai mie. Mai formez puțin Hai, până vină la încoace. level 6 și-mi dau ea pe cal. Hai, vină să Iulie, dai. noi, da. Vină să dai. Dar la ce-mi folosești iar nu știu. Citește bonusurile. nici, bă, așa și ia zi și nouă, ce... Mersi, Iulie. Cu plăcere. Da, așa, nici ea spune și mie ce face red, dacă ai citit. Nu știu. Cine-ți? O. Niță, dar de ce zici tu? Nu știu. Poate făceau altceva în acela. Ți-a zis-o? Niță, eu zice să pui orduri în părți ca să n-ai vreo surpriză. Și Niță sus. Chiar, să rămână. Aha, să, Nu, Caitlyn nu s-a dus, cred că sau, niță, când ai dat să că După ce a venit. eu am dat să că Caitlyn lipsește, doar Karma aici, e solo bot. Bă, Caitlyn nu ori sta FK-ul nostru. Eu, vine Talon. A, nu, a venit. Trebuie să dea pe Talon așa în surprindere. Hai, bă, să ne batem. Alex, vrei să fac gang? Hai să facem, bă. Dacă vrei dai ultimata, că eu n-am Hai. ultimata. Nu, dar nu prea am, și-a dat ignite. Vine Talon, așa, că așa. A, și-a dat Bă, ultimata. ca să... Talon era acolo HP, cu full HP, am barat ultimata lui Caitlyn. Talon era cu pe și l-am bătut. Mă rog, Talon din mediul meu. Așa se dă la turetă, așa se dă la turetă. Ia uite ea. Încă n-am nici viață, Talon are el nici ultimata. Betu, ia de aici. Bun gang, Alex. Eu am 0 cu 0 cu 1. Holy Eu am 1 cu 1 cu 1. Prinde ultimată. Ai 7 la 2, bunici. Talon are 1 cu 0 cu 1. Când a... Băi, bunicel scorul 7 la 2. Asta-i facem. Sperăm. Ei, nu putem, îi rupem, îi distrugem. Cum să nu uită de acum, cum îl bat pe Talon. Niță, Talon îi... Da, Niță, fix în abă. De la ei, da. Uite, are nume de troll. Și? Și, da. Tu ai numit de manelist. Da. Măiți, cum să te chemi Alexuțul Suprem? Nu știu, am fost contul meu. Pe cum să te chemi? Vedeți, Alexino, dacă te uiți la Niță, nu-i pare ridicol. Lui Niță chiar i-a plăcut să-și ciordească contul.
E bă, deci ai citit două conturi. Unul e... 3, mă, 3. Neță știi că mori. Nu-mi pasă. Kill-ul e a meu, înseamnă. Fugi, lupul. Dar lasă-mă în pace. Alex, am dat ultimata, nu puteam să-l pierd. Asta contează. Cât am? 3 cu Bă, 2. ori faci gang-uri pe la mine. Lupul, trebuie să fugi cu viața aia. Te lasă-mă. Da, uite așa se fac deadurile din nou. Mi-aduc aminte. Ultima dată când jucai cu Brand. Și că lasă-mă că știu ce, bă. E golă, muci. Bine, Iuli! Pentru Hai, Iuli, oare greu? Fac, vin și el. Fac bine și ceilalți. Gata, băiat, hai să-i bate, mă. Ăla cred că a fost ca țiganul. Țiganul. Stai, Iuli, că vin acum. Aia fac dragonul, mă. Iuli, Curație. Iuli, stai că ești mai tău. Iuli, ce să le faci, mă, că-ți treacă? Iuli, pun eu ori de aici. Să moră Franța. Dă-mi dragoniță. Eu omor la Caitlyn, acum omor la... Dă-i, așa. Niț, Lăsați-mi, hai să Iuli, facem du-te dragon. și lasă-i dragonul lui Iuli. Nu e neapărat, dați și voi, nu contează. Nu contează ca de ea. Voi stați Bă, talon, aveți gând să nu ciori asta? Are ce Jordi, să-l bage să facă. Care el le-a luat la noi? Da, Niț, oare că a lor a murit. Și-am puși. Băiatul nu mă bate. Mamă, ce rupe ăla. Olaf rupe. Oricum, penis. Uite, Niță din câteva bucăți. uite-te la scorul lui ăla. Ca și... Bun. Bă, mi-e frică să mă duc acum pe foc. Mamă, îl fac. Bine. Alex, dar mai zici tu să. Scuze. Acum trebuie să-mi iau hita. Bă, trebuie să stau deflatărit, că dacă vin fac la mine... Asta e dezavantajul la Niță, Lupu și Alex. Nu zic niciodată să. Băi, Eu dau cu timp. sâna. Surpriză, da. Mi-e frică să stau pe mine. Ce? Bun, acum mi-au sabia rece în front. Vezi că vine ăla, Alex. Doar unde. Ai fost acolo când am vrut. Alex, dă-mi ăla. Da, fuge. Da, stan când am vrut. Și Lupu cu vocea lui de acum. Știi? Hai, să-ți batem acum. Hai, hai. Alex! Hai, nenea ta. Dai, fă kill-uri, fă double, fă triple, fă quadra, fă... Bă, penta. Faci un dead. Dă-i. Vreau să nu-l fur, ai văzut că stăteam pe lângă casă. Ultimata. Ultimata mea. N-am putut de ajuns. Nu mi-a făcut ultimata de ajuns. Acum mă simt prost. Băi, am făcut kill singur. Și? Eu le uite, ăsta o să fie un meci câștigat de-al tău. Nu cred. Eu da. Uite-te la scorul echipei. Păi e destul de strâns. 18 cu 7. Iuli, e destul de strâns. Orice. Pot. Asta e strânsă, că nu e strânsă. Vrei să arăt că fac redul? Iuli, poți să-ți fac un pic de jungle la pot. Cine ți-a dat voie? Las că tu-l faci la lor. Faci Olaf gang-uri. Alex! Olaf a venit din prima, bă, Olaf a venit din Și nu prima. puteai să vezi că La mine ești lipsește. sus, bă. Ajutor care va pe bot. Mi-e frică. Da, Alex, ți-am dat sus. Vine Olaf. Și, da, când ai dat sus? Uite-te încet. Ajutor care va, mă. Mă duc să-ți bat ordre. Hai, mă, dar cureta asta nu dă deloc așa. Oi, tu nu dai în Iuli. Acum ai nevoie acum. Eu am 2 cu 1 cu 3. I-am... Scurtul pe ecose, 6 cu foarte. 4. Eu am 3 cu 2 cu 4. Mă, 28 în puie. Eu am 6 cu 4. Bă, parcă ar fi meci cu boții pe începător. Bă, dacă arma asta de la mine de pe bot e bâtă. Doar ce te așteptai, doar karma e la prim. Știu, îți din nu. Oricum, azi sau mâine, poate, dacă Niță și Lupu o să fii serioși la filmat, poate o să continuăm seria de Minecraft. Bine.
Serios. Astăzi am vrut să filmăm dimineața pe la 10, dar lupul n-a intrat și Nița la fel. Da, n-am auzit alarma. Da, I-am auzit-o. ei de obicei stau până la 2 seara. Și se joacă ca disperații și vorbesc împreună. Am fi filmat și aseară, dar ei au mai stat pe afară în loc să vină. Mă, vreți să vă zic ceva? Dă, uite aici. Da, Alex, abia acum când l-am văzut eu pe mine, hai să... Atât de strâns să-i scorul. Alex, e fi dat. Bă, am putea să pierdem. De ce? Să știi, Niț. Bă, Alex! Am zis. Da, dar după ce a venit. Oh, dar nu l-ai văzut după ce am venit. Niț, hai că vin și eu. Ajută! Niț, hai să sărim amândoi cu. Îi dau acum. Ce? Să... Săran. Săran, frate, vreau double kill să-mi iau și hit la el. Nu. Dar el Dar n-ai văzut la mine. Am sărit pe el ca să scăp, credeam că mai stă Talon, că am văzut că e lângă Da, mine. n-am să-i cer. S-a uitat la Asta mine. e ultimata, frate. Mă, știi ce făcea Talon? Vă, cât îmi dădeam eu ultimata pe ea ca să îi mai au o grămadă de și ca să o moare. Niț, vin un coace să dau. Dar, bă, nu trebuie să-ți fie frică. Băiatul, unde ești? Trebuie să ne batem. Cutu. Semnul pecii. Holy shit, ăștia vor să facă baronul. Niț, taci, mă. Știu ce fac. Eu dați la nici eu, cara. Lasă-mi Tu mie. zi, nu. Mersi. Baron, Asta a fost o moartă de baron, da. Hai, bă, hai să facem baron. Lupul! ești nebun la cap. De-abia la level 16, poate. Hai, Bine, noi aveam level 10, știți? n-aș fi de la peste încă un kill sau două. Alex, te rog. Eu trebuie să-mi iau sceptra pe față. Alex, îți trebuie. Țăran. Da, nu l-am luat eu. Hai, țăran. Mi-am dat flash-ul. Riscă. Hai, push stop. Ai fost acolo cu... Lupul, dar nu mai cânta. Nu știi ce-mi vine așa. Îi cântă măsa în fiecare seară. Bă, când doarme lupul, mă, da. A fost acolo când n-am vrut. Ce frate? Ia vă lupul, hai. N-am văzut de niciun cu ăla dintre voi. Mi-e frică că suport. Ia, bă, frate, hai să ne batem, eu vă bași în turetă. Bă, voi puteți să relax, că am heal. Eu pe ăștia îi bași în turetă. Hai pe el. Fac. Fac, am arătat și stand. Am arătat și eu. Da. Noi trei așa. Noi, bă, dar ce suntem? Eu, mă, că ăștia-s proști. Bă, frate, am arătat, bă. Ăla-i neatalon. Fac. Hai la tu. Uite, își lasă turetile așa. Nu stau de... Bă, vine ăla, ajutor. Ce frate? Pe mine mă face ăla, bă. Dă, bă, asta putează, ce pui. A dat în kill-ul meu. Uită-te și tu, bă, noi dăm la... Dă-i la turetă. Am dat stand, hai, Niț. N-ai scăpare, clar. Are. Stai că n-are. Hai, mă. Dă! Niță, eu tanchează cureta. Ce să tanchezi, mă? Ți-am dat Lasă-l putea, mă. Bun, cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să vă abonați, să dați like și până data viitoare, la revedere!